Cerul gri de noiembrie se înora și amenința să se reverse cu o ploaie adevărată, ba chiar cu o furtună întreagă. Maria și-a tras capul în umeri și a ieșit în grabă din bloc. Era umed, frig și neplăcut. Apoi, a observat cum perdeaua de la fereastra etajului întâi se mișca. Probabil noul lor vecin o observa. Nu era nicio salvare de la el. Nu apucase să se mute în casa lor și deja tulburase întreaga zonă. Ce fel de om era acesta? Maria se mândrea cu sine și avea tot dreptul să o facă. O femeie înaltă, puternică, încrezătoare în sine, adjunct al șefului de departament la o mică întreprindere, soție de succes și mamă a unui fiu adolescent. Deși vârsta ei depășise cu câțiva ani 40, nu se simțea deloc bătrână și, îndrăznesc să spun, nici măcar nu se simțea tânără. Așa o numeau fetele din contabilitate, care abia împliniseră 25 de ani, când vorbeau despre toate colegele ei de vârstă. Dimpotrivă, Maria simțea că viața abia începe, iar energia și puterea ei ar putea fi invidiate de acele contabile vorbărețe, care aveau suficientă energie doar pentru a se plânge și a invidia hainele altora. Nu, Maria nu era din acelea. Înțelegea perfect care este adevăratul sens al vieții, iar hainele și excursiile în Aldi nu o preocupau. Principalul sprijin în viața ei era soțul ei, un om deștept, și fiul ei, un băiat bun. Toată familia Mariei locuia într-un apartament cu 3 camere, în centrul orașului. Această locuință dintr-un bloc nou o cumpăraseră cu 5 ani în urmă, după ce vânduseră mașina pe care o moștenise, un apartament cu o cameră dintr-un cartier dormitor. Era greu, desigur, pentru o femeie să se despartă de locuința ei. Totuși, se obișnuise cu ea, crescuse acolo împreună cu mama ei. Dar Mihail, soțul ei, a convins-o că trebuie să meargă înainte. Și să locuiești într-o cameră cu fiul tău va deveni din ce în ce mai greu cu fiecare an. Vei vedea, dacă vindem apartamentul mic și luăm unul mai mare, având în vedere economiile noastre, ipoteca va fi destul de accesibilă pentru câțiva ani. Ne vom plăti rapid datoriile, iar apoi vom economisi pentru un al doilea apartament pentru Arsenie. Nu e bine ca fiul să aibă o locuință proprie. Și Maria s-a topit. Nu pentru ea, ci pentru ca dragul ei Arșu să nu se plimbe prin colțuri închiriate de alții, când va decide să-și întemeieze propria familie. Cu inima strânsă, au vândut apartamentul cu o cameră, au cumpărat apartamentul cu 3 camere, în care s-a îndrăgostit din prima clipă, au făcut chiar și unele reparații, pentru că după constructor era imposibil de locuit. Și au început să trăiască bine. Cu datoria s-au achitat rapid, spre bucuria Mariei. Mihail, soțul Mariei, lucra ca tehnologist la o fabrică farmaceutică. Visa mereu să-și schimbe locul de muncă, dar an de an rămânea acolo. Soția se obișnuise să privească dorințele lui cu o doză considerabilă de scepticism. Cu câteva săptămâni în urmă, în casa lor a apărut. Nu un vecin minunat, ci un om complet nou. Portăreasa i-a șoptit Mariei în secret că a cumpărat un apartament la etajul întâi, mare, cu 3 camere, și că locuiește singur, ca un pusnic. Noi credeam că va avea o soție și copii, că îi va aduce mai târziu, dar el, ca un coșchei nemuritor, s-a așezat în apartament și stă acolo. Maria nu înțelegea ce legătură aveau cuvintele portăresei cu ceea ce ocupa noul locatar. Până la urmă, nu a furat apartamentul, ci l-a cumpărat cu banii lui. Dar în curând a observat și ea că acest bărbat era foarte ciudat. Niciodată nu refuza să ajute ceilalți locatari ai casei, dacă era nevoie. Anastasia Egorovna de la etajul 3, bărbatul al cărui nume nici măcar nu s-a obosit să-l clarifice, o ajuta mereu să ridice căruciorul cu produse, mai ales dacă liftul era în întreținere. Bătrânica era deja la o vârstă respectabilă și îi era greu să care cumpărăturile singură. Mamelor tinere, care locuiau din belșug cu copiii lor zgomotoși în blocul lor, bărbatul le ținea mereu ușile deschise și le ajuta cu cărucioarele sau bicicletele. Pur și simplu, din bunătate, cu un zâmbet politicos. Soții acestor mame îl priveau cu dispreț și mergeau mai departe, gândind că nu se va rupe dacă ajută. Chiar și fiul lui ei Arsenie i-a ajutat odată cu o bicicletă mare și nouă, pe care părinții i-au dăruit-o de ziua lui de 14 ani. I-a sugerat cu amabilitate că ar fi mai bine să folosească liftul de marfă, nu pe cel de pasageri, strâmt și îngust. Adolescenții nu s-au gândit la asta atunci. El învăța la școală aproape perfect, avea un tutor pentru 2 materii, iar acum se apropia de facultate. Era considerat un băiat serios și gânditor. Maria se mândrea cu fiul ei, așa că a perceput acest ajutor ca pe o provocare și aproape ostil. Fiindcă fiul ei era capabil să se gândească la asta singur, nu era nevoie să se amestece cu sfaturile lui. Cât despre Maria însăși, și ea a fost nevoită să profite involuntar de ajutorul noului vecin. Se grăbea să-și răsfețe familia cu o cină delicioasă și,
din păcate, nu a calculat greutatea pachetului pe care l-adusese de la supermarket. În fața ușii blocului, pachetul s-a rupt, iar toate cumpărăturile, care fuseseră cu trudă așezate în el și aproape aduse acasă, s-au împrăștiat pe asfalt. În timp ce femeia se gândea cum și unde să le adune, vecinul tăcut de la etajul întâi, văzând prin fereastră incidentul și evaluând amploarea tragediei, a ieșit cu un pachet bun și a ajutat-o rapid să adune totul. "Îți mulțumesc foarte mult," a spus Maria cu un zâmbet jucăuș, "mai mult pentru a-mi arăta politețea decât pentru a-l mulțumi sincer pe ajutor." "Poți conta întotdeauna pe mine," a zâmbit bărbatul la fel de politicos. "Toate cele bune." Și de atunci, Maria a început să-l considere pe vecin ciudat. Chiar, ce fel de om normal ajută pe toată lumea așa, fără motiv? Poate că este un maniac mascat care așteaptă momentul să tragă o victimă nefericită în apartamentul său mare cu 3 camere și acolo. Imaginația femeii a început să zburde. Poate că îi trebuie apartamentul pentru a avea o cameră pentru corpurile victimelor sale, ca în povestea lui Sinia Boroda? Nu că Maria ar fi crezut cu adevărat asta, dar după mai bine de 40 de ani de viață, s-a obișnuit că nimic în această lume nu se întâmplă fără motiv și nu se dă degeaba. Și cu astfel de oameni, ca acest vecin, nu s-a mai întâlnit niciodată. Iată-le acum, ca de obicei, la post. Oare păzește ceva? Ce chip și dale a mai apărut? Ziua de astăzi era neobișnuită pentru ea. Probabil, Mihail și soțul ei pregăteau o sărbătoare, pentru că astăzi era aniversarea lor de cunoștință. Acest eveniment semnificativ a avut loc acum 20 de ani. Dar soții se obișnuiseră să sărbătorească această zi uneori chiar mai extravagant decât aniversarea căsătoriei. Își amintește că soțul a spus cândva soției tinere: "Dacă nu ar fi fost cunoștința, nu ar fi fost nici căsătorie, așa că această zi din biografia noastră o consider foarte semnificativă." Mihail a fost întotdeauna generos cu cuvintele de dragoste și generos cu cadourile, așa că Maria se putea aștepta la un mic cadou. Cu câteva săptămâni în urmă, pentru ca Mihail să nu cheltuie bani pe prostii, a spus, fără să vrea, că ar dori acele cercei de aur, care erau la reducere în magazinul de bijuterii. Mihail atunci a ridicat din numeri și părea că se gândea la ceva al lui, dar în anii de viață împreună, Maria era sigură. Soțul a auzit totul și a luat în considerare. Pur și simplu nu era în natura lui să facă imediat clar că va îndeplini dorința soției. La muncă, femeia nu se gândea prea mult la ceea ce face. Pur și simplu își îndeplinea sarcinile din obișnuință. Gândurile ei erau deja acasă, într-o atmosferă romantică, în brațele soțului iubit. Interesant, oare Mihail se va limita doar la cercei sau va cumpăra și altceva ca cadou? Poate că se vor lansa chiar într-o călătorie romantică? Nu departe, desigur, nu poți lăsa pe Arsenie prea mult timp, dar pentru un weekend ar fi perfect. Și ar putea merge undeva doar ei doi. Aceste vise dulci erau întrerupte de nevoile urgente de muncă, dar Maria le percepea cu calm. Nu-i nimic, acum va termina de lucru, se va ridica de la birou, va fugi repede la supermarket și va cumpăra tot ce este necesar pentru o cină splendidă. Cu toate acestea, o surpriză neplăcută o aștepta. Mihail a scris că nu va putea ajunge acasă la timp, pentru că au apărut probleme la muncă, așa că va veni mai târziu și foarte obosit. Și cel mai frustrant, nici măcar nu a sugerat că își amintește că astăzi au o sărbătoare, aniversarea cunoștinței. Maria era gata să se împace cu necesitatea mizerabilă de muncă care îi fură soțul în această seară magică, dar cu faptul că Mihail, se pare, a uitat pentru prima dată în 20 de ani de această sărbătoare, nu se împăca. Așa că a pregătit metodic și calm toate felurile de mâncare pe care le planificase, dar era foarte nervoasă. "Îi voi arăta eu cum e să uiți de aniversare," murmura femeia. "Îl voi învăța ce înseamnă să-ți amintești de datele importante." Cu toate acestea, înțelegea că, de îndată ce Mihail va apărea la ușă și îi va zâmbi cu zâmbetul său caracteristic, va uita instantaneu toată supărarea. Și cine a spus că Mihail nu o va felicita? Poate că pur și simplu nu poate spune cuvinte de dragoste în fața colegilor, dar în privat va spune totul și va oferi toate cadourile? Ceasurile aurite din bucătărie, cadou de la un oarecare rudan îndepărtată la nuntă, au arătat mai întâi 6, apoi 7 seara, iar apoi chiar și 8. Arsenie a cerut permisiunea să meargă la un prieten, cu care se pregăteau să joace jocuri de împușcături pe computer până la epuizare. Maria l-a lăsat să plece cu o zi înainte, pentru că spera la o seară plăcută în compania soțului, dar se dovedește că stătea singură în propria bucătărie. Nu așa, deloc nu așa spera să petreacă această zi minunată. Mihail a apărut la ușă la începutul orei 10. Așa cum se aștepta soția, a îmbrățișat-o cu căldură,
A sărutat-o pe creștet și a început să-i povestească cât de obosit a fost la muncă astăzi și cât de greu a fost să îndeplinească sarcinile suplimentare de la șef. Maria asculta cu o ureche, așteptând ca dintr-un buzunar sau dintr-un loc ascuns, Mihail să scoată o cutie cu un cadou, dar nu a observat nimic asemănător. Anunțând solemn că este obosit ca un câine și că singurul lucru pe care îl dorește este un duș, Mihail a intrat în baie, iar Maria a auzit cum s-a închis ușa. Dar cel mai rău nu era asta. Ajutându-le pe Mihail să se dezbrace, Maria a simțit cu nasul ei sensibil o altă aromă. Parfumul străin a acționat ca o pânză roșie pentru un taur. Femeia a rămas înghețată în hol, incapabilă să spună ceva. Și nici nu era sigură că trebuie să spună ceva. Pur și simplu, în lumina unui astfel de parfum de pe sacoul soțului ei iubit, fiecare întârziere la muncă putea fi interpretată în mod absolut diferit. "De ce ești așa posomorâtă?" a întrebat soțul cu o jumătate de oră mai târziu, înfinând o ciupercă murată pe furculiță și trimițând-o în gură. Avea impresia că cineva a murit. Femeii îi venea să-i arunce soțului acuzația că umblă, nu se știe unde, cu alte femei, în loc să se grăbească acasă în seara de sărbătoare și să petreacă timp cu ea. Dar Maria era înțeleaptă, cât se putea în situația ei, și a decis că nu era momentul să-și dezvăluie cărțile. "Dar tu, întâmplător, nu-ți amintești ce zi este astăzi?" a întrebat ea încet. "Poate că, dacă ți amintești, vei înțelege motivul îngrijorării mele. Cel puțin încearcă, te rog." Mihail a privit nesigur de la soție la calendarul mare colorat care era agățat pe perete, lângă ceas. După câteva minute de astfel de pantomime, s-a lovit cu palma de frunte și a exclamat tare, cu o bucurie exagerată: "Am înțeles, dragă. Astăzi este aniversarea cunoștinței noastre. Și mă gândeam de ce mi-a pregătit soția o cină atât de splendidă. Nu în cinstea faptului că am întârziat la muncă și am muncit ca un blestemat. Iartă-mă, dragă, am uitat, nu se va mai repeta." Dacă nu ar fi fost acel parfum străin pe care Maria l-a simțit clar, s-ar fi mulțumit cu o astfel de explicație simplă și nu ar fi mai căutat. Dar Maria era o persoană ambițioasă și atentă la detalii. Până în ziua de azi, considera că căsnicia ei era complet fericită și armonioasă, iar astfel de descoperiri nu puteau să nu lase o urmă. "Bine, dragul meu. Să sperăm că nu vei uita asta data viitoare." Maria a făcut pe cineva că totul era în regulă. Desigur, ar fi fost atât de faiersc să facă un scandal, dar nu se gândea să se asemene cu acele numeroase isterice pe care le-a văzut din belșug la muncă. Mai întâi trebuia să-și desfășoare propria mică investigație, iar apoi să-l lase pe soț să plătească pentru greșelile sale. Mihail deja dormea liniștit lângă ea, întorcându-se pe partea cealaltă, iar Mariei nu era somn. De unde să înceapă să descurce ghemul? Nu poate să-l întrebe direct pe soț dacă umblă cu vreo zână frumoasă. Și cine îi va spune adevărul? Dacă lui Mihail i-a venit ideea să inventeze o muncă suplimentară, cu siguranță va avea destulă istețime să inventeze o poveste. Și, cel mai probabil, ea va crede, dacă va dori să creadă. Dimineața a început ca de obicei. Mihail a preparat manual 2 porții de cafea bună în ibricul de cupru, iar soții s-au bucurat de ea în timp ce purtau o discuție relaxată. "Astăzi, probabil, voi întârzi din nou?" Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a spus Mihail. "Implementăm un nou produs, iar liniile de producție nu sunt încă complet automatizate." Maria asculta cu un zâmbet absent, dar în sufletul ei era sincer sumbru și neplăcut. La fel ca afară. Probabil, laurii Agatei Cristie și ai lui Hercule Poirot nu-i dădeau pace, pentru că în imaginația ei, ea deja se năpustea în acel depozit unde soțul ei se retrăgea cu vreo frumusețe și i-a arunca cu mândrie inelul de logodnă la picioare. "Ia, să te îneci." Conform scenariului ei, Mihail, umilit și jignit, ar fi trebuit să alerge după ea, jurându-se că îi va fi fidel și strigând că ea a înțeles totul greșit. "Maria, m-ai auzit?" a întrerupt-o soțul, iar femeia a fost nevoită să-și ridice privirea spre el pentru a înțelege ce vrea de la ea. "Alo, garaj, eu vorbesc cu tine, de fapt." "Da, am auzit, ai spus că astăzi vei întârzi," a repetat ea mecanic, sperând că Mihail o va lăsa în pace. "Între timp, după asta ți-am spus deja că trebuie să plătim pentru apartament și să nu uităm că Arsenie are o întâlnire cu părinții peste o săptămână," a spus soțul supărat. "Uneori nu înțeleg ce se întâmplă cu tine, Maria. Parcă ești o persoană normală, dar te uiți de parcă ai fi prin altă parte, iar gândurile tale sunt clar undeva departe." Maria nu a vrut să se contrazică cu soțul și pur și simplu l-a scos pe ușă, înainte de a-i reține privirea pe fața sa puternică și voinică. Incidentul de ieri a lăsat o urmă în sufletul femeii. Desigur, încă spera că, de fapt, i s-a părut,
dar munca într-un colectiv feminin aducea corecții în modul de gândire. Întârzierea la muncă, împreună cu aroma parfumului feminin de pe sacoul lui, nu putea fi interpretată în alt mod decât ca o dovadă a prezenței unei femei cu care Mihail, cel puțin, s-a îmbrățișat. Cu câțiva ani în urmă, probabil 6 sau 7, s-a întâmplat ceva similar. Maria își amintește că a făcut isterii, întâmpinându-le pe soț de la muncă aproape cu pumnii și examinându-i cu atenție hainele pentru a verifica dacă are părul altcuiva. Mihail, desigur, a jurat și a promis că nu a fost nimic, iar în gândurile lui era doar o singură soție. Dar Maria a văzut, el era evident speriat. După o astfel de trezire, viața de familie a revenit la normal, iar Maria a promis că nu va mai reacționa cu isterii. Apoi a realizat că ar fi putut obține ceea ce dorea mult mai subtil și mai calm, fără a folosi kilometri de șervețele de hârtie și acuzații aruncate în fața soțului. Maria a început să se pregătească pentru muncă, la fel de calm și metodic cum făcea întotdeauna. Desigur, cei care o cunoșteau bine ar fi înțeles din prima clipă că ceva nu era în regulă, dar exteriorul ei era complet decent și pașnic. S-a machiat, a zâmbit reflecției sale din oglindă, a observat cât de trist îi privesc ochii și a ieșit din apartament. Chiar acel vecin neplăcut era acolo. Se uita la ea prin fereastra de la etajul întâi. Astăzi, când Maria era profund dezamăgită de întreaga ei viață și sufletul ei era plin de neliniște, pur și simplu nu putea să-l vadă pe acel bărbat neplăcut. Se părea că nu a făcut nimic personal sau rău, dar Maria trebuia să-și verse furia pe cineva. Așa că femeia a aruncat o privire furioasă spre fereastra acelui bărbat și, ridicându-și capul demonstrativ, a trecut pe lângă. Probabil, era la fel de infidel ca și Mihail ei, pentru că trăia în mândrie și singurătate. La muncă, Maria a găsit de asemenea motive de nemulțumire și a făcut câteva observații. Ca de obicei, nu-i venea nicio idee bună despre cum să-l prindă pe soț pe picior greșit. "Ești astăzi atât de copilăroasă și irascibilă?" a întrebat colega care, după mulți ani de stat în același birou cu Maria, învățase să recunoască nuanțele stării ei de spirit. Maria deschisese gura să povestească măcar în linii mari ce se întâmplă. Totuși, o singură minte e bună, dar două sunt mai bune, dar a fost întreruptă de un apel telefonic. Și numărul era necunoscut. Frustrată că nici măcar nu poate vorbi cu o persoană inteligentă în liniște, Maria a răspuns la apel și a spus cu cel mai neprietenos ton: "Doar repede, te rog, sunt la muncă. Dacă suni în timpul programului, învață, te rog, să fii concis. Vă deranjează de la recepția Spitalului Municipal de Urgență." Vocea impasibilă de la capătul firului aparținea probabil unei asistente medicale foarte experimentate, care era obișnuită să facă această muncă neplăcută. O senzație teribilă a inundat sufletul Mariei. A realizat brusc că, de acum înainte, viața ei se va împărți în înainte și după, iar comportamentul lui Mihail nu va avea nicio legătură cu asta. Arsenie Mihailovici Kuznetsov a ajuns la noi într-o stare gravă. Accident rutier. S-a aflat pe scaunul din față, nu era legat și a fost aruncat prin parbriz. Maria s-a prins de gulerul puloverului și l-a tras, ca și cum în acele secunde i-ar fi fost greu să respire. Colega ei, probabil, a înțeles că ceva nu este în regulă cu femeia, pentru că a ajutat-o să se așeze pe un scaun și s-a aplecat la telefon din cealaltă parte, ascultând cu atenție fiecare cuvânt. "Va trăi?" a reușit să întrebe Maria. "Prognozele sunt încă prudente," i s-a răspuns sincer, "dar în orice caz, vor fi efectuate o serie de operații. Trebuie să veniți cât mai repede posibil pentru a discuta cu medicul toate detaliile." Acum, nici măcar nu mai avea gânduri despre faptul că Mihail ar putea întârzi la muncă fără motiv. Cât de ridicolă și stupidă îi se părea acum. Nu-i mai păsa cu cine umblă Mihail, dacă își putea pierde fiul? Singurul fiu. Singura ei mângâiere. Cândva, ea și Mihail își doreau cel puțin 2 copii, dar nu a fost să fie. Trebuia să câștige bani, să-și construiască o carieră. Arsenie a rămas singurul ei favorit, mândria și speranța ei. Și acum, această mândrie și speranță ar putea să o părăsească. Fără să piardă timpul, Maria a chemat un taxi, a dictat adresa spitalului de urgență și a aruncat rapid un mesaj șefei că va scrie mai târziu o cerere pentru o zi liberă. "Fugi deja, ce mai contează acum?" i-a făcut semn femeia, care înțelegea perfect că situația era extraordinară. Din taxi, Maria a încercat de mai multe ori să-l sune pe Mihail. I se părea că această situație era exact momentul în care ar trebui să pună pe primul loc nu realizările profesionale și ambițiile, ci sănătatea și viața singurului fiu. "Hai, răspunde!" Se agita ea pe scaun, sunând din nou și din nou numărul soțului și ascultând tonurile lungi. Mihail nu a dorit să răspundă la telefon și să vorbească cu ea.
Ei bine, îți voi arăta eu. Dorința de dimineață de a face totul cât mai calm s-a evaporat într-o clipă. Ei bine, îți voi arăta. Nu va rămâne piatră pe piatră de la tine. Toată fabrica ta farmaceutică va afla cum umbli, unde nu trebuie, murmura Maria, sărind deja peste 2 trepte pe drumul spre secția de traumatologie, unde se afla fiul ei. Calmează-te! Acest cuvânt, desigur, nu a ajutat-o deloc pe femeie să se calmeze. Dimpotrivă, începea să se agite și mai tare, privind la chirurgul înalt și robust. Am făcut tot ce am putut. Consider că prognoza este favorabilă. Fiul dumneavoastră își va reveni, imediat ce efectul anesteziei va trece. Și ce urmează? Maria, cu o expresie goală, își răsfoia mânuțele de pe brelocul care era atașat la geanta ei. Vreți să întrebați ce se va întâmpla cu memoria lui, gândirea, vorbirea, capacitatea de a se deplasa, în cele din urmă? Din nou, chirurgul a completat-o în locul ei. Cred că toate acestea se vor clarifica pe parcursul tratamentului. În orice caz, fiți atenți. Ne vom întâlni din nou în biroul medicului. În orice caz, nu te descuraja. Dar vei avea nevoie de sprijinul celor dragi și apropiați. Toți îi sfătuim pe cei care se află în astfel de situații să discute cu rudele, pentru că este foarte greu să ai grijă de un astfel de pacient singur. Maria a ieșit, a închis ușile din plastic alb și a încercat din răsputeri să nu plângă. În timp ce Arsenie era încă sub anestezie, trebuia să se grăbească să meargă la farmacie, să se înțeleagă cu asistentele și să rezolve o mulțime de alte lucruri mărunte. Telefonul a sunat în momentul în care întindea mâna după un pachet bine umplut, pe care i l-au pregătit la farmacie conform listei din secție. Și de data aceasta, Mihail, desigur, nu putea spera la nicio milă. Unde ești? Maria striga efectiv în telefon, ceea ce nu își permitea de mulți ani de viață comună. Arsenie este pe moarte, între cer și pământ, iar tu îți permiți să nu răspunzi la telefon? Ce fel de om ești, Mihail, când nu poți fi contactat atunci când este nevoie de tine? Wow, ce cuvinte frumoase de la soția iubită, s-a mirat bărbatul. Adică nu te interesează deloc ce s-a întâmplat cu fiul nostru. Maria nu se recunoștea pe sine, dar circumstanțele erau acum excepționale. Deci, tu umbli pe unde apuci, iar altceva nu te mai interesează în această familie. Poate că, Mihail, nu mai ai nevoie să fii în această familie. Ce părere ai? O tăcere completă s-a așternut în telefon, întreruptă doar de sunetele respirației Mariei. Femeia a așteptat o reacție de la soțul ei, fie o indignare, fie, în cel mai rău caz, o confuzie, dar Mihail a făcut ceea ce nu putea anticipa. În loc să se intereseze măcar ce s-a întâmplat cu singurul lor fiu, a închis apelul. Tot ce s-a întâmplat mai departe cu tânăra femeie a fost ca într-un vis. A reușit cu greu să ajungă la secția necesară și a predat asistentei pachetul cu medicamente, a ajuns în salonul lui Arsenie și, fără putere, s-a așezat pe un scaun mic lângă pat. Dar ce se va întâmpla dacă nu va reuși? Maria se uita cu îngrijorare la capul fiului său, bandajat, și se simțea atât de nefericită acum. Atât de pierdută și singură. Și soțul, în loc să fie un sprijin de încredere, a decis dintr-un motiv oarecare să se joace de-a supăratul și îi respinge apelurile. Mihail nu se comporta așa înainte. Sau poate că aventurile lui Arsenie îl afectează atât de mult. Maria a clătinat obosit din cap. Dar nici aceasta nu era sfârșitul nenorocirilor ei. Nici măcar nu își putea imagina ce o aștepta acasă. Abia a trecut pragul apartamentului, flămândă și obosită, când din întunericul holului s-a apropiat Mihail. Astăzi a venit acasă, a apărut la timp. Femeia nu avea nici măcar puterea să se contrazică cu el. Ce se întâmplă cu Arsenie? În sfârșit, a arătat un oarecare interes pentru ceea ce se întâmplă. Ce a mai făcut din nou? Trebuie să ai grijă de el ca de un bebeluș. Aceasta a durut din nou foarte tare inima Mariei, dar nu a spus nimic în această privință. Pur și simplu a raportat liniștită și obișnuit. Mergeau cu un prieten cu mașina. Prietenul a luat cheile tatălui, voiau să se plimbe. Au avut un accident. Au fost aruncați din mașină, nu erau legați. Traumatism craniocerebral, fractură de coloană vertebrală. Nimic bun, a constatat sec Mihail. Dar va învăța o lecție pe viață. Va ști cum să se plimbe cu prietenii. Ar fi fost mai bine să învețe lecțiile sau să facă ceva normal. Trebuie să fie tratat, continua Maria. Reabilitări de tot felul. Și 2 operații. Capul și coloana vertebrală. Am vorbit astăzi cu doctorii. Mihail, ne lipsesc bani. Ne trebuie urgent să ne gândim la ceva, să împrumutăm, să ne împrumutăm din nou.
Mihail știa despre ce îi lipsește, îi spunea soția. Ei, așa cum plănuiseră, economiseau puțin câte puțin pentru un apartament viitor pentru Arsenie. Din păcate, nu reușeau să economisească prea mult, cheltuielile lor lunare erau suficiente. Dar, puțin câte puțin, banii lor se adunau. Soții raționau astfel, mai devreme sau mai târziu, acești bani vor fi necesari fiului, iar atunci, oricât de mulți ar fi, Arsenie le va fi recunoscător. Ne vom descurca, a spus scurt Mihail, apoi s-a întors și a plecat în sufragerie, fără să-i spună soției niciun cuvânt. Dacă Maria nu ar fi fost atât de distrusă de evenimentele de astăzi, cu siguranță l-ar fi întrebat cu insistență despre tot ce se întâmplă la muncă. Dar acum femeia pur și simplu nu mai avea puterea. Îi dorea cu disperare ca soțul să devină un număr de încredere pe care să se poată sprijini, iar toată dorința ei de a face un scandal a dispărut undeva. Poate mai târziu, când Arsenie se va recupera și va fi din nou pe picioare, își va aminti de zilele neplăcute ale soțului, dar nu acum. Acum era epuizată, ca un lămâi, și nu avea puterea să facă scandal. Maria s-a îndreptat spre bucătărie și se tot speria de vreun zgomot din sufragerie. Se temea că telefonul va suna sau Mihail va veni și îi va spune o veste teribilă, pe care o va transmite din spital. La momentul plecării ei, Arsenie nu era încă complet conștient, iar femeia plănuia, după ce va pregăti mâncarea, să se întoarcă din nou la spital și, dacă va fi necesar, să rămână noaptea lângă fiul ei. Se simțea vinovată după cuvintele soțului. Ea nu a avut grijă de Arsenie. Trebuia să-l pună la învățat, nu să-l lase să plece la prieten. Când ușa de la intrare s-a închis, Maria s-a întors, fie speriată, fie surprinsă. Nu cumva Mihail a plecat și nu i-a spus nimic? Nu a auzit de la soțul ei niciun cuvânt de sprijin. Și asta o rănea, probabil, mai mult decât vestea. Dar nu era timp pentru reflecții. Pe aragaz se fierbea supa. Maria a pregătit repede paste și le-a lăsat într-o tigaie adâncă. În caz că soțul se va întoarce acasă și va dori neapărat să ia cina. Încărcând rapid produsele într-o mare sacoșă de pânză, Maria a adunat lucrurile necesare pentru spital și a chemat din nou un taxi. Acum nu era momentul să călătorească cu microbuzele și să economisească. Când va ști cu siguranță că fiul ei este bine și s-a recuperat, atunci ea și Mihail se vor așeza, vor număra bugetul și, desigur, vor începe să numere fiecare bănuț pentru a aloca cât mai mult pentru tratamentul copilului. Până atunci, va călători confortabil, iar cel mai important, repede, pentru a ajunge cât mai curând lângă băiatul ei. Desigur, el era deja foarte mare, mai înalt decât ea cu o cap, dar totuși încă mic. Pentru ea, pentru mama lui, Arsenie va fi mereu mic. Întreaga seară a stat în salon. Arsenie și-a revenit și cu buzele crăpate încerca din răsputeri să se justifice și să-și ceară scuze în fața mamei. Cu lacrimi în ochi, Maria îi mângâia mâna puternică, dar palidă și slabă a fiului său și-l asigura că totul va fi bine. Numai că acum va trebui să muncească mult și să se străduiască să se vindece. Tatăl se supără foarte tare pe mine, a întrebat Arsenie, când Maria se pregătea să plece, văzând întunericul cerneala de afară. A strigat foarte tare, nu-i așa? Nu, fiule, tatăl nu s-a supărat deloc și nu a strigat. Nu este supărat pe tine, a spus cu încredere femeia, deși în acel moment gândea cu totul altceva. Se gândea că Mihail practic nu și-a exprimat deloc atitudinea față de ceea ce se întâmplă. El nici acum nu era aici, lângă Arsenie, ci undeva. Nici măcar nu știa unde și cu cine. Avea impresia că Arsenie pentru Mihail este o bucată tăiată, inutilă și străină. Nu, fiule, el nu este supărat deloc și va veni curând să te viziteze, a spus ea cu încredere, doar pentru a spune ceva. Are multă muncă acum, dar a întrebat de tine. Femeia a ieșit din spital și a simțit cum toată greutatea lumii s-a așezat pe umerii ei. Mergând cu greu, de parcă în câteva ore îmbătrânise cu 40 de ani, s-a îndreptat spre stația de microbuz și acum nu mai era timp pentru grabă. Se părea că o așteaptă o discuție serioasă cu soțul, pentru că nu poate permite ca el să-l ignore pur și simplu pe Arsenie. Poate că aceasta este o modalitate ciudată a lui Mihail de a-l pedepsi pe fiu, dar trebuie să înțeleagă că toate discuțiile educaționale pot fi purtate mai târziu, când băiatul lor se va recupera măcar puțin. Apartamentul a întâmpinat-o cu o tăcere asurzitoare, atât de înfricoșătoare și apăsătoare, încât Maria a fost pe punctul de a-și închide urechile cu mâinile, doar pentru a nu simți în jurul ei această goliciune. Dar Mihail? Unde este din nou? Abia mișcându-și picioarele, care deveniseră deodată imposibil de ridicat, femeia s-a dus la bucătărie și, primul lucru, a pornit ceainicul. Trebuie mai întâi să se încălzească cu ceai fierbinte, iar apoi va începe să-l sune pe soț și să afle de ce s-a distanțat complet de problemele copilului său. Desigur,
Se poate spune cât vrei că Arsenie este singurul vinovat, dar a-l pune pe picioare este datoria lor de părinți. Timpul trecea încet, iar Maria își turna băutura cu aceeași lentoare. Trebuie să găsească puterea să se ridice, să meargă în cameră, să se întindă pe canapea și, în sfârșit, să-l sune pe soț pentru a discuta serios cu el. Dar, abia ce a trecut pragul dormitorului, femeia a înțeles că nenorocirile ei, se pare, abia încep. Pentru că lucrurile lui Mihail nu erau acolo. Nu era un dulap, nu erau pulovere aruncate pe scaune, nu era nimic care să-i amintească de faptul că un bărbat, soțul ei, a locuit recent aici. Căutând frenetic un sertar după altul, Maria știa deja răspunsul. Știa deja, avea o presimțire despre ce s-a întâmplat aici. Nu degeaba. Nu degeaba Mihail a întârziat ieri la muncă. Și pentru a auzi verdictul final al unei persoane cândva dragi, iubite și apropiate, a sunat numărul lui. Ciudat, dar de data aceasta Mihail a răspuns imediat, din prima sonerie. Odată atât de familiar, iar acum o voce străină a spus: Maria, am decis că nu mai suntem pe aceeași cale. Ești, desigur, o femeie bună, vei mai găsi fericirea ta, dar înțelege, nu mai pot așa. Nu vreau să fac pe placul tău că totul este bine. Și cu Arsenie s-a întâmplat o nenorocire, iar tu cu siguranță vei dori să pui asta pe umerii mei. Cu ce pot ajuta, dar nu acum, ci când mă voi așeza. Există o femeie bună cu care noi. Da, oricum nu vei înțelege, Maria. Nu înțelegi ce spui, nu înțeleg? În acel moment, Maria chiar nu-l înțelegea. Parcă și-ar fi pierdut capacitatea de a gândi și de a conștientiza ce îi spun. Ajunge cu prefăcătoria. Ești adult, ai trecut de 40 de ani, dar te comporți ca o fetiță de 16 ani la prima discotecă, a răbufnit Mihail în răspuns. În general, te rog, nu mă mai deranja și trăiește cumva singură. Dar ce se va întâmpla cu fiul? Maria a pus singura întrebare care în acel moment o îngrijora și nu-i dădea voie să respire. Când fiul s-a urcat în mașină cu acel prieten, trebuia să se gândească că așa se poate întâmpla. A venit răspunsul clar. Desigur, voi încerca să-l ajut cu timpul, dar nu mă voi ocupa de el. Arsenie este practic un bărbat adult și ar fi trebuit să gândească. Așa că transmite-i că sunt nemulțumit de fapta lui. Trebuie să strângem bani pentru operație, să-l punem pe Arsenie pe picioare, a suspinat Maria, înțelegând deja că lumea s-a prăbușit. Nu datorez nimic unui bărbat adult. Mihail părea decis. Ceea ce voi transfera din salariul meu, poți folosi după bunul tău plac. Nu voi pune bețe în roate. Fie pentru operație, fie pentru altceva. În general, decizii singură. Și am dreptul la fericire. Înțelegi, Maria? Am dreptul să nu muncesc câțiva ani pentru un invalid imobilizat și să nu câștig pentru tine, pentru că după aceea, desigur, vei sta acasă și îl vei hrăni pe Arsenie cu lingurița, iar cineva va avea grijă de mine. Mihail mai spunea ceva, dar ea nu a mai vrut să asculte. Telefonul i-a căzut din mâna slăbită, iar Maria s-a prăbușit în fotoliu. Bine că s-a aflat în acea parte a camerei unde stătea, pentru că picioarele ei, ca vata, nu o ascultau și nu o susțineau. Asigurându-se că Mihail a închis apelul, după câteva minute, femeia s-a ridicat și s-a îndreptat spre camera alăturată. Acolo, în sufrageria lor amenajată pe fugă, dar totuși confortabilă, se afla un mic ascunzător, despre care știau doar ei doi. Această precauție era pentru cazul în care Arsenie ar aduce vreodată acasă prieteni, printre care ar putea fi diferite persoane. Așa că banii pe care îi economiseau pentru viitor și pe care nu îi încredințau băncii din cauza turbulențelor din lume, îi păstrau aici, într-un plic special, lipit de peretele din spate al uneia dintre măsuțe. Această sumă ar ajuta-o pe Maria să înceapă măcar reabilitarea fiului, să înceapă să lucreze în această direcție. Dar plicul alb nu era acolo. Maria a verificat de câteva ori măsuța, a trecut cu mâna pe peretele din spate, de parcă ochii ar fi putut să o înșele și să nu-i arate plicul. Apoi s-a întors cu telefonul, a iluminat cu lanterna în interior și s-a asigurat din nou că plicul nu era acolo. Banii putea lua doar o singură persoană, iar numele lui era Mihail. Nu degeaba s-a întors după lucruri în momentul în care soția era cu siguranță la spital. Acum, cupa durerii Mariei s-a umplut, iar ea a început să plângă, legănându-se în fața măsuței goale. Acum viitorul părea femeii fără speranță, căci nu avea nici măcar bani pentru tratamentul fiului. După un timp, recăpătându-și capacitatea de a vorbi cherent, a sunat din nou soțul pentru a auzi în răspuns la plângerile și cererile ei un scurt și tăios: dar ce ai fi vrut? Acolo, între noi, sunt și banii mei. Crezi că trebuie să-ți las totul doar pentru că acest puști a vrut să se plimbe cu mașina? De ce l-ai lăsat la acel prieten?
Dacă vrei să știi, Maria, tu ești de vină pentru tot. Așa că tu trebuie să te descurci. Dar el este fiul tău, a oftat femeia. Și ce acum? Pot avea mulți astfel de fii. La 40 puțin, viața abia începe, a răspuns Mihail cu aroganță la celălalt capăt al firului. Și da, te rog, nu uita că vom împărți apartamentul. Dacă insiști, atunci la împărțire vom lua în considerare acești bani, deși nu sunt sigur. Cât timp ai muncit, fără să te străduiești în biroul tău, eu nu am ieșit de pe terenuri de producție și am dreptul să mă bucur de viață. Dar oricum, asta va fi mai târziu. Vrei să împărțim apartamentul? A întrebat Maria cu indiferență. Dar nu ai uitat că l-am cumpărat cu avansul de la garsoniera mea? Și tu îți abandonezi fiul, un invalid fără un ban, și vrei să ne lași pe drum. Nu trebuie să dramatizezi, Maria. Soțul era ferm. Oricum, eu îmi voi obține partea mea. În orice caz, în noua viață cu o nouă femeie trebuie să am propria locuință. Cum ar fi ciudat? După această conversație, Maria a simțit că parcă i-au crescut arid. Desigur, înțelegea că s-a băgat într-o situație fără ieșire și că nu poate fi mai rău. Nu o poate ajuta nimeni, pentru că prietenele ei nu sunt milionare, părinții au murit de mult și există doar fiul, pe care va trebui să încerce din răsputeri să-l pună pe picioare. Dar dacă acum se va da bătută, dacă va lăsa garda jos, Arsenie va rămâne legat de scaunul cu rotile. Acum are doar el, iar el are doar ea. Și împreună se vor descurca. Într-un timp scurt, Maria a reușit să se descurce cu toate nenorocirile care o copăleșeau. Ei bine, cum s-a descurcat? Pur și simplu a stabilit ordinea în care va încerca să rezolve toată această mulțime de probleme. Dintr-o dată, femeia a realizat că cel mai important lucru pe care îl are acum este fiul ei. Și pentru ca el să se vindece, trebuie să depună toate eforturile posibile. Așa că la muncă, femeia a obținut ajutor financiar pentru tratamentul lui Arsenie, a închiriat o cameră din apartamentul ei unei studente pentru o sumă modestă, iar pe Mihail l-a șters pur și simplu din viața ei. Și când el a încercat să forțeze vânzarea rapidă a apartamentului, pentru că avea nevoie de bani pentru a cumpăra unul nou chiar acum, a răbufnit în telefon. Așa că, ascultă-mă, nenorocitule. Unde vrei, umblă, cu cine vrei, dar până nu mă descurc cu fiul și nu-l iau din spital, nu va fi nicio vânzare. Și dacă te văd la ușă, să te gândești la tine. În secția de politraumă va fi cu un contuzionat mai mult. De unde a găsit Maria puterea să-i spună așa ceva soțului, pe care l-a adorat odată? Mihail, probabil, a decis să nu verifice pe propria piele cât de nebun a devenit soția, ci doar a declarat cu greutate în telefon că nu va renunța la drepturile sale asupra locuinței și că mai devreme sau mai târziu își va lua partea de bani. Maria a decis să nu se angajeze într-o dispută și a închis apelul. Ce mai? Ar fi o mare onoare să se certe cu un trădător. Totul va fi mai târziu, când Arsenie va fi pe picioare. Băiatul, de altfel, a perceput plecarea tatălui din familie într-un moment atât de greu ca o pedeapsă personală pentru comportamentul său necorespunzător. Și când Mihail, cu ocazia zilei de naștere a lui Arsenie, care a avut loc în ianuarie, a încercat să-l sune pe fiu, a auzit multe lucruri neplăcute despre el și despre aci oameni care își abandonează apropiații în momente dificile. Apoi, mă vei înțelege, fiule, când vei fi tu în locul meu, a spus Mihail cu tristețe. Și acum mănâncă din vocea mamei tale, care este supărată pe mine pentru că îmi voi găsi fericirea cu o altă femeie, în loc să îmbătrânesc cu ea. Până la bătrânețe trebuie să mai trăiești, tată, a observat cu rațiune băiatul, și de preferat chiar cu o persoană care este iubită și respectată. Iar Maria, între timp, se agita ca un electric, pentru a reuși dimineața să fugă la muncă, iar apoi să se grăbească la Arsenie, care o aștepta. În curând băiatul urma să fie externat din spital, pentru că tot ce medicii puteau face pentru el, deja au făcut. Și mama, și fiul își doreau asta și, în același timp, se temeau de ziua în care acest moment va veni. Medicii au explicat mamei distruse de durere că Arsenie nu va putea merge până când nu va fi supus unei operații complicate la coloană. În plus, cu cât operația va fi efectuată mai repede, cu atât șansele de succes vor fi mai mari. De îndată ce terminăm cursul de tratament, puteți începe pregătirile pentru operație, îi spuneau Mariei în secție. Suntem deja pe ultima 100 de metri, așa că încercați să rezolvați această problemă. Iar Maria nu putea. Pur și simplu nu putea rezolva această problemă în așa termen scurt. Toți banii pe care îi câștiga nu ar fi fost suficienți pentru o astfel de operație, poate doar pentru consumabile, și nici măcar nu cu siguranță. Arsenie, care dorea foarte mult să meargă și care se căia foarte mult pentru fapta sa nechibzuită, o întâmpina pe mama sa cu speranță aproape în fiecare zi, iar Maria era nevoită să clatine din cap.
Deocamdată nu, fiule. Deocamdată nu am găsit bani. Dar îți promit că voi face tot ce depinde de mine. Gândurile că singurul ei activ care poate asigura tratamentul lui Arsenie este apartamentul, o sfâșiau pe Maria din interior. Dar dacă vând locuința și îi dau lui Mihail suma care îi se cuvine, atunci cu restul banilor pe care îi va avea în mână, nu va putea cumpăra o altă locuință și să-și pună fiul pe picioare. Mai mult, nu este deloc sigur că va fi suficientă o singură operație. Chirurgii au avertizat că măduva spinării este o zonă foarte perfidă, care poate necesita mai multe intervenții. Așadar, alegerea mamei nu era mare. Fie o șansă de salvare pentru fiu, fie o viață fără un acoperiș deasupra capului. Fie apartamentul, dar Arsenie în scaunul cu rotile. Mihail ar putea salva situația, dacă ar dori să cheltuiască partea lui de bani pentru tratamentul fiului. Dar Mihail, când a realizat ce vrea Maria de la el, a râs aproape în hohote. Ce? Glumești? Niciodată nu am observat la tine o înclinație pentru un astfel de umor de proastă calitate. Vrei să spui că trebuie să rămân pe bătrânețe fără nimic pentru ca acest tânăr vitezist să continue să trăiască în plăcere, iar tu să trăiești într-o garsonieră, cumpărată cu banii mei? Nu, Maria, nici măcar nu îndrăzni să glumești așa. Din ce motiv ai început să consideri că a cincea decadă este bătrânețe? L-a provocat Maria. Recent m-ai asigurat că este cel mai bun moment al vieții. În plus, te rog să-mi dai bani nu pentru mine pentru apartament, ci pentru tratamentul propriului tău fiu. Voi trăi cu Arsenie într-o mică garsonieră pe care o voi cumpăra cu restul sumei în locul celei pe care am vândut-o. Mi se pare că este corect și just, mai ales având în vedere că tu, Mihail, ai furat practic economiile noastre comune. Și tu, du-te, încearcă, mergi la poliție și depune plângere, a glumit Mihail. Acolo îți vor explica repede că, dacă nu poți dovedi existența banilor și suma exactă, atunci eu nu am furat nimic. Propui o prostie absolută. Scuză-mă, nu mai suna. Maria a înțeles. Maria a înțeles atât de bine tot ce voia să-i spună Mihail, încât nu a mai sunat să insiste. A învățat să meargă cu spatele drept și capul sus, iar doar ea știa câte lacrimi a vărsat în pernă atunci când nimeni nu o vedea și nu o auzea plângând. În fața fiului, ea apărea întotdeauna îngrijită și spălată. Maria considera că nu trebuie să știe Arsenie despre aceste probleme. Scaunul cu rotile a apărut în casă cu 2 zile înainte ca băiatul să fie externat din spital. A fost așezat singur în colț, iar Maria se temea să se uite în acea direcție. Sperase atât de mult că va reuși să evite acest lucru și, în același timp, înțelegea că nu au nicio șansă. Dar timpul trece. Timpul prețios în care încă îi poate ajuta fiul. Aceasta este operația. Desigur, în timp, va găsi modalități, va câștiga, va fura, va omor, va lua un credit, va inventa ceva, dar atunci operația poate fi ineficientă. Și nici apartamentul nu poate fi vândut în 3 zile pentru a obține un preț bun. Un impas. Oricum ai întoarce. În prezența fiului, Maria încerca să nu plângă și să se comporte calm. Se comporta liniștit și calm, ajutându-le pe Arsenie să se acomodeze cu noile sale nevoi. Îi cerea, în caz de nevoie, să invite prietenii și, în general, îl ruga pe fiu să continue să spere la mai bine. Dacă nu ai ști ce prăpastie neagră se deschidea în acel moment în sufletul ei, ai putea crede, privind femeia din exterior, că s-a împăcat complet cu capriciile destinului. Și doar Maria știa cât de greu îi era să trăiască pe lume. Curând după ce Arsenie a fost adus acasă, Mihail a venit la ei. Când nu a reușit să deschidă ușa cu cheia lui, bărbatul a făcut un scandal Mariei și, împinând-o, a intrat în apartament. Acesta este încă bunul meu, iar tu nu ai dreptul să mă împiedici, a aruncat peste umăr Mihail. După el, în apartament a intrat o tânără zână, care părea cu 5 ani mai mare decât Arsenie. Fata se comporta cu încredere și obraznic, se sprijinea de umărul lui Mihail, șoptea ceva și se străduia din răsputeri să demonstreze că ea este cea mai importantă aici. Mihail și partenera lui au intrat în cameră la băiat, iar când Maria s-a îndreptat și ea în aceeași direcție, ușa s-a închis în fața ei. Femeia a decis că Arsenie nu mai este un copil și că poate să se descurce singur. Sau, poate, își va deschide ochii în fața tatălui. Se vor deschide pe deplin. Arsenie înțelegea deja că Mihail acționează josnic. Știa că tata a luat toate economiile familiei și nu-i dă bani pentru operație, dar, în opinia Mariei, el încă nu se descurca prea bine în relațiile interumane. Ești de vină, ești un om matur, se auzea din spatele ușii. Nu sunt obligat să-mi sacrific viitorul pentru tine. Femeia a realizat că Mihail a venit să se justifice în fața lui Arsenie pentru poziția sa cu privire la bani. Știu că mama îți va spune multe minciuni despre mine,
dar trebuie să-ți amintești, fiule, că fac totul pentru binele tău, a predicat Mihail cu un ton mentorat. Dacă acum nu primești o lecție demnă, atunci în viață nu te poți aștepta la succes. Trebuie să înțelegi cât valorează neastâmpărul tău. Da, într-adevăr. Maria a dat din cap involuntar. O lecție cu adevărat fabuloasă. Fără bani pentru operație, Arsenie va fi legat de un scaun cu rotile toată viața. Arsenie a început să-i spună ceva tatălui cu patos, dar ce anume, femeia nu a putut să înțeleagă. Doar că, după ton, înțelegea că fiul nu vrea să-i transmită nimic bun tatălui. Ușa s-a deschis atât de brusc, încât Maria a fost pe punctul de a cădea. Ce? Asculti, nenorocito? Mihail rotea ochii cu răutate. Se pare că nu i-a plăcut răspunsul fiului său. Ai întors pe Arsenie împotriva mea, așa că să te gândești la tine. Am luat o decizie. Cer vânzarea apartamentului și aștept jumătatea de bani care mi se cuvine. Dacă apartamentul nu va fi vândut în termen rezonabil, atunci îmi voi lua partea și îl voi vinde pentru cât se va putea. Vei trăi într-o comună, dacă ești atât de mândră și proastă. Eu deja trăiesc într-o comună, a răspuns Maria automat, referindu-se la chiriașa pe care a fost nevoită să o ia. Atunci Mihail și-a apropiat fața de a ei și a spus foarte încet, probabil pentru ca fiul din cameră să nu audă. Voi face în așa fel încât să plângi și să te jelești din cauza noilor tăi vecini, îți promit. Voi găsi cei mai răi nenorociți care să-ți arate ce înseamnă cerul cu diamante. Așa că nu mai încerca să te prefaci că ești proastă. Vinde imediat apartamentul. Sau dă-n partea mea și trăiește cum știi. Nu vreau să te văd, nici pe acest trădător. Nu te mai cunosc, tu nu mă mai cunoști, și totul va fi bine pentru toată lumea. Cu mare dificultate, Maria s-a stăpânit. A dat din cap în semn de acord și i-a arătat lui Mihail în direcția ușii, adică du-te și pleacă. Fetița, aruncându-i Mariei o privire triumfătoare, a ciocănit cu tocurile în urma iubitului ei nu prea tânăr, și de îndată ce ușa s-a închis, a venit liniștea. Mama! Vocea lui Arsenie din cameră i s-a părut foarte tristă, așa că femeia a alergat imediat la fiul ei, fără întârziere. Da, dragul meu, ce voi ai? A spus ea cu un ton exagerat de bâlând. Mama, te rog, iartă-mă că s-au întâmplat toate acestea. Pe cuvânt, nu știam când m-am urcat în această mașină că... Se vedea că lui Arsenie îi vine să plângă. Totuși, el, deși este deja adult, înalt și inteligent, rămâne în sufletul ei un băiețel vulnerabil. Ei, ce să faci, fiule, nu te învinovăți, cred că ai fost deja pedepsit suficient. Maria și-a strâns fiul la piept. Acum, când tata ne va da afară pe stradă, unde vom locui? Arsenie nu s-a putut stăpâni și a plâns la fel de amar ca în copilărie. Nici Maria nu a putut să se abțină. A căzut în genunchi lângă scaunul cu rotile în care stătea fiul ei și împreună, sprijinindu-se unul de altul, mama și fiul au început să plângă ușor. Vom găsi o soluție, fiule. Nu poate fi așa, să nu existe nicio ieșire, o asigura Maria. Dar acum știi cât valorează tatăl tău. Asta și ea valorează mult, fiule. E bine să afli la timp. În cel mai rău caz, te vom opera cu banii care vor rămâne, iar cu locuința vom rezolva ceva mai târziu. Încercând să-și stăpânească nesiguranța din voce, a spus Maria. Nu pot spune că această cunoaștere ne-a ajutat. Când tata va aduce niște cerșetori vecini, a observat fiul cu rațiune. Maria a încercat să-și transmită în voce cât mai multă neglaijență. Principalul este să nu înțeleagă fiul că și ea este speriată. Mihail s-a deschis ei dintr-o nouă latură, complet necunoscută în cei 20 de ani de relație. Nu te îngrijora, fiule, tata doar ne sperie, a spus femeia cu încredere. A spus asta doar pentru a se da bine, pentru că era foarte supărat pe tine din cauza aventurii tale. Cred că vom putea rezolva această problemă și nimeni nu se va muta la noi. Mama, a strâmbat din nas Arsenie, sunt deja un om adult și înțeleg totul. Nu trebuie să mă liniștești. Dacă nu mi s-ar fi întâmplat asta acum, tata nu ar fi plecat. Se temea să te piardă și a protejat familia. Iar acum a înțeles că trebuie să dea banii economisiți pentru tratamentul meu și a decis că banii sunt mai valoroși decât fiul. De aceea a plecat acum, te-a lăsat singură. A fost atât de abrupt și atât de just, încât lacrimile care tocmai se uscaseră au început din nou să-i umple ochii Mariei. Nu în ochi, ci în frunte, a spus Arsenie. Căci băiatul ei avea dreptate. Mihail a ascuns foarte bine legătura sa extraconjugală, a inventat chiar o muncă suplimentară despre care trebuia să rămână. Și de îndată ce a devenit clar că pușculița familiei se va gori complet, a început să se pregătească de plecare, fără să se mai gândească la fiu.
Nu este acela care va vinde jumătate din apartament oricui. Acela cu adevărat va alege vecini mai răi, doar ca să-i facă rău soției. Și totuși, vom lupta, a spus Maria cu hotărâre. Nu te îngrijora, fiule, totul va fi bine. Ar trebui să te așezi, până îți faci temele. Vrei să te ajut să iei cărțile de pe rafturi sau te descurci singur? Arsenie a asigurat-o pe mama că se va descurca singur, iar Maria a ieșit în bucătărie. Doar în prezența fiului își păstra fața, dar în realitate era convinsă că, în termen de o săptămână, cel mai târziu în 2, va trebui să întâmpine în acest apartament noi oaspeți neplăcuți. Și nu poate împiedica acest lucru. Poate doar că Mihail va rămâne blocat în instanțe, dacă nu îi va da permisiunea. Dar oricum, mai devreme sau mai târziu, va aduce vecini. Bine, 7 necazuri, o soluție. Maria a frământat aluatul pentru clătite și a început să folosească activ telul. Adică să facă orice, doar să-și ocupe mâinile și să se distragă de la toate problemele. Așadar, ei îl vor opera pe Arsenie. Unde vor locui după asta? Și ce contează? Pe o perioadă, vor închiria un apartament. Pentru Arsenie vor fi pensii alimentare, plus că ea lucrează. Nu vor dispărea, vor supraviețui. E trist să pierzi o locuință care a fost plătită dintr-o garsonieră proprie și cumpărată pe jumătate din salariul tău? Și după ce toate economiile comune au ajuns în buzunarul trădătorului și al femeii de ușă. Și dacă mai adăugăm și situația cu fiul, atunci e și mai rău. Da, desigur, e trist și înfricoșător, dar ce poate face? Prima clătită s-a sfârșit pe tigaie, iar Maria, privind cu o privire furtunoasă spre ușa bucătăriei, a șters în secret o nouă lacrimă și apoi s-a tras de ea însăși. Acum, fiul nu va mai intra niciodată neobservat. Acum va auzi mereu zgomotul roților scaunului cu rotile pe coridor. O consolare slabă în durere, desigur. Când cina s-a terminat, Maria și-a inventat o treabă în magazin, doar ca să iasă la aer proaspăt și să plângă pe o bancă. Acum făcea adesea așa, când sentimentul de disperare o copăleșea. Totul pentru ca Arsenie să nu-i vadă lacrimile. Găsind o bancă goală în curtea vecină, Maria s-a așezat pe ea și a realizat că nu mai are lacrimi. Pur și simplu nu-i mai vine să plângă. În suflet era atât de întunecat și tulbure, încât era de ajuns să se sinucidă, dar lacrimile nu mai erau. Bună ziua! A răsunat din spate atât de brusc, încât femeia a sărit și, desigur, în aceeași secundă s-a întors. Pe bărbatul care stătea în fața ei, Maria l-a recunoscut imediat. Era acel vecin pe care moralitatea din cartier l-a recunoscut aproape în unanimitate ca fiind anormal pentru dorința sa ciudată de a ajuta oamenii. Îmi pare rău că te-am speriat. Te deranjează dacă mă așez? Bărbatul a pus pe bancă 2 pungi mari din supermarketul local și s-a așezat ușor lângă ea. O seară plăcută, nu-i așa? Am ieșit să respir aer și să fac cumpărături. Foarte bine, a murmurat Maria, care nu intenționa deloc să discute cu vecinii. Ei bine, spune-mi, ce s-a întâmplat cu tine? După o scurtă pauză, a întrebat vecinul. Dar te rog, nu te eschiva și nu spune că totul este în regulă, bine? Am văzut că s-a întâmplat ceva cu băiatul tău. Am vrut imediat să mă apropii și să-ți ofer ajutorul meu, dar, sincer, nu am avut curajul. Ce spui? S-a implicat Maria în discuție, mai mult dintr-un sentiment de protest decât din dorința de a vorbi. Tu, dar nu ai avut curaj. Mi se pare că ajuți pe toată lumea, pe toți. Îmi place să ajut oamenii, a venit răspunsul scurt. Sunt sigur că dacă fiecare ar face ceva pentru ceilalți, lumea noastră ar fi mult mai bună și mai luminoasă. Da, cu asta nu se poate contrazice. Maria și-a coborât și mai mult capul. Dacă fiecare ar face ceva pentru ceilalți. Dacă Mihail nu ar fi părăsit familia când a realizat că se apropie o prăbușire și o catastrofă. Dacă Arsenie nu s-ar fi urcat în mașină cu prietenul său. Dacă ea nu ar fi fost atât de surdă și oarbă și nu ar fi înțeles imediat că soțul ei și-a găsit o aventură. Maria l-a privit cu neîncredere pe interlocutorul său, dar nu mai avea puterea să țină totul în interior. Și, dând din cap cu tristețe în timp ce povestea, a început să se plângă vecinului de viața ei. De soțul care a schimbat-o pe ea cu o tânără, deși ea a făcut totul pentru familie și și-a dedicat întreaga ființă familiei. De Arsenie, care nu s-a gândit deloc la mamă, din cauza căruia acum are probleme atât de mari. Chiar și de propria sa nepricepere și lipsă de previziune. Dacă nu ar fi lăsat să vândă garsoniera, acum ar avea o acoperire garantată deasupra capului. Bărbatul o asculta cu atenție. Atât de atent, încât din exterior părea că îi pasă cu adevărat de povestea ei. Maria înțelegea că este puțin probabil ca acest lucru să fie posibil,
dar efectul călătorului întâmplător a funcționat la capacitate maximă, iar ea nu a putut să se oprească. Vorbea, povestea, iar la final a început chiar să plângă. Și a simțit cum o palmă puternică și caldă s-a așezat pe mânuța ei înghețată, cu degete subțiri, care nu mai văzuseră manicură de mult timp. Cât de mult avea nevoie de acest gest de protecție și ajutor. Te conduc acasă, a decis vecinul după un timp. S-a ridicat de pe bancă și i-a întins mâna Mariei. Așa de ușor și natural, de parcă veniseră împreună aici pentru a discuta și acum, în consecință, plecau împreună. Vecinul a luat pungile sale și, discutând liniștit, a condus-o pe Maria la intrare. Acolo, stând la ușa sa și privind spre liftul în care ar fi trebuit să se urce femeia, a propus: "Nu-mi permit să vin astăzi la tine în vizită." "La mine în vizită," a spus Maria. Era deja pregătită să-i țină vecinului o lecție despre faptul că a greșit să o considere o fată ușor accesibilă, care, după ce și-a pierdut soțul, s-ar arunca în brațele primului întâlnit și l-ar trage în pat, cum a continuat vecinul. "Te rog, nu mă judeca rău. Pur și simplu nu toate subiectele pot fi discutate pe bănci, mai ales noaptea. Mi-ar plăcea foarte mult, acum când îmi voi pune produsele în frigider, să vin la tine și să discutăm ceva. Pe cuvânt, dacă îți va părea că depășesc limitele, mă poți da afară." Și Maria a fost de acord. Nu știe de ce a dat din cap vecinului, iar apoi, fără să aștepte reacția lui, s-a dus la lift. Nu i-a spus lui Arsenie că astăzi vor avea un oaspete, și încă unul atât de ciudat. Poate că vecinul doar a glumit. Apropo, în ciuda timpului petrecut împreună și a discuțiilor ca niște vechi prieteni, ea nu-i știa numele. Era pentru ea doar un vecin. Bărbatul care locuiește la parter, care se uită adesea în curte și ajută oamenii. Sunetul soneriei a răsunat la ora 8:30 seara, iar fostul interlocutor a apărut la ușa aranjat și într-o stare de spirit destul de bună. Iar lângă el, Maria a văzut cu uimire o altă persoană pe care nu o mai știa. "Nu te vei supăra că am invitat la tine un alt oaspete?" a întrebat vecinul. "Vezi tu, ceea ce mi-ai spus este exact în domeniul lui. M-am gândit și înainte că ar fi bine să-l invit, dar, sincer, nu am avut curajul. Sau vei spune că mă bag în ajutorul tuturor care mi ies în cale?" Vecinul a zâmbit, plăcut și deschis. În prima clipă, Maria a crezut că el i-a citit gândurile. De fapt, așa a și gândit despre el. Între timp, bărbatul i-a întins mâna și s-a prezentat. "Să ne cunoaștem, Artem Dmitrievici Shapovalov." "Foarte plăcut." Maria Victorovna Kuznetsova." Femeia și-a spus numele puțin stângaci. Între timp, în camera fiului, deja se desfășura o activitate intensă. Oaspetele, invitat de vecin, pe care acum chiar și în gând îl numea pe nume, citea cu atenție concluziile remene și le examina pe Arsenie, căutând în dosarul său medical toate diagnosticele și, dintr-un motiv oarecare, chiar fotografia câteva dintre ele. "Liniștit." Artem a atins mâna Mariei. "Acesta este Leonid. El este medic. Chirurg. A servit, de fapt, în sensul medicului militar, dar a ieșit la pensie de mult. Așa că acum lucrează aici. Vrea să înțeleagă singur ce operație este necesară și la ce se referă." Maria nici măcar nu a încercat să se opună. Se simțea atât de epuizată moral, încât doar a dat din cap și s-a dus în bucătărie să prepare tuturor o cafea bună. La întoarcere, așteptau vești de la același Leonid. "Există o mare speranță că băieții noștri se vor ocupa de asta. Va fi nevoie de o altă examinare, dar baza noastră este bună. Avem propria noastră catedră de neuroirurgie, așa că oferim suficiente șanse de succes. Dar nu am reușit încă." Maria a simțit cum buzele ei s-au făcut palide. "Nu am reușit încă să economisim. Nu am vândut încă apartamentul." A suspinat ea, lăsându-și privirea în jos. Arsenie s-a uitat vesel la băiatul Leonid. "Ești de acord să lucrezi ca material didactic la catedră?" "Puțin, dar eficient." Apoi bărbatul s-a întors spre Maria, care era uimită, și a adăugat: "Nu promit că va fi complet gratuit, dar voi face tot ce pot pentru a obține măcar o parte din consumabile. Și, desigur, un pat pe cheltuiala instituției. În orice caz, va fi mai accesibil decât în spitalele municipale, care fac aceste operații în masă și câștigă pe ele." Capul sus. "Vom reuși." Și am văzut și lucruri mai rele. Maria a simțit că nu poate, pur și simplu nu poate vorbi. Emoțiile erau atât de multe încât nu putea să le exprime în cuvinte. Atunci Leonid a bătut-o pe umăr, iar ei au mers împreună în bucătărie, unde deja se aurise în bolul de cristal gemul de caise, erau desfăcute croasante din cea mai apropiată patiserie și aburind în cește era băutura aromată.
Te deranjează dacă vin din când în când? A întrebat Artem. Așadar, voi ține la curent cu planurile lui Leonid, voi fi legătura voastră. Și Maria a dat din cap, deja nu cu disperare, ci cu speranță, chiar cu un zâmbet pe față, căci astăzi a fost prima dată în multe seri, de când Mihail a trădat-o, când a fost liniștită și aproape fericită. A început să creadă că totul se poate îndrepta. Nu poate fi așa, ca totul să fie în mod decisiv rău. Vecinul nu a mințit. El chiar a început să vină în vizită, doar pentru a întreba cum merge treaba, să o ajute pe Maria să se plimbe cu Arsenie în cel mai apropiat parc, să-i aducă câteva cumpărături, astfel încât să nu piardă timp cu mersul la magazin. În situația ta, spunea el, timpul este cel mai valoros resurs. Așa că, cu tot ce pot, te voi ajuta. Ca un vecin. Și apoi a clipit atât de jovial, încât Maria a început involuntar să zâmbească cu gura până la urechi. Așa de contagios știa să se distreze Artem, foarte sincer și luminos. Bărbatul a povestit că a lucrat mult timp în Ministerul Situațiilor de Urgență ca pompier, iar acum, ieșind la pensie, nu și-a găsit imediat locul. A încercat să lucreze în diferite locuri, dar fără o oportunitate constantă de a ajuta oamenii, i-a fost greu. Acum, îți imaginezi, am găsit un loc de muncă în serviciul de scufundări. Desigur, mai mult pe partea de birou, pentru că pregătirea mea nu este în domeniu, dar este totuși o muncă importantă, nu-i așa? Desigur, sunt de acord, a dat din cap Maria. Oamenii trebuie să fie ajutați pur și simplu pentru că sunt vii. Merită ca cineva să le spună un cuvânt bun sau să le bată pe umăr măcar o dată pe zi. Continua Artem reflecțiile sale. Iată, de exemplu, tu, așa de rău te-ai uitat la mine mereu, iar când ți-am ajutat, ai înțeles că nu sunt dușman, nu-i așa? Așa este, a murmurat Maria rușinată. Și toate acestea pentru că, în vremurile noastre, a ajuta este aproape rușinos. Ajuti, iar de la tine se așteaptă deja vreo răutate, pentru că a oferi ajutor de interesat în vremurile noastre este un nonsens, spunea bărbatul, împinând scaunul cu Arsenie în fața lui pe aleile parcului. Și aici Maria a fost nevoită să fie de acord cu el. Treptat, relațiile dintre Maria și Artem au devenit foarte apropiate. Maria înțelegea că nu mai poate fără acest om, fără prezența lui tăcută în viața ei, fără sfaturile lui, fără mâinile lui calde și glumele vesele. Iar când Leonid a reușit în cele din urmă să obțină posibilitatea de a-l opera pe Arsenie în spital, iar ei așteptau ca băiatul să-și revină din anestezie, Artem a îmbrățișat-o pentru prima dată pe Maria, iar ea nu s-a mai retras. Pur și simplu nu a putut. Reabilitarea după operație a fost dificilă. Arsenie dorea să realizeze totul și imediat. Sângele tânăr cerea realizări, dar pur și simplu să se ridice pe picioare nu a reușit. Artem a obținut pentru el un bilet într-un sanatoriu specializat, unde se ocupau de aparatul locomotor, și au mers acolo, evident, toți împreună. Nu pot pur și simplu să vă las și să știu că sunteți acolo singuri, că nimeni nu vă va ajuta în caz de ceva, a spus bărbatul, iar Maria a fost din nou nevoită să fie de acord cu el. Acum era greu de crezut că odată i-a adus totul pe umerii ei fragili. Artem a dezvățat-o de această obicei prost. Totuși, înainte de a pleca, Maria a ascultat opinia bărbatului ei și în altă chestiune importantă. I-a dat lui Leonid cheile de la apartamentul ei și abia atunci a putut pleca cu inima liniștită la stațiune. Bărbatul a sunat doar 3 zile mai târziu, râzând cu poftă. Maria a ascultat cu mare interes povestea lui Leonid și a fost nevoită să recunoască că a ieșit într-adevăr bine. Când ați plecat, spunea Leonid, am făcut totul așa cum am planificat cu Artem. Ei bine, am invitat aci colegi care se plictiseau și care nu ar fi refuzat să participe la un spectacol vesel numit Pune capra la loc. Și a apărut, ca după program, la 7 dimineața. Maria și-a imaginat cum Mihail, care știa exact că ei pleacă, pentru că a sunat fiului cu o zi înainte, deschide ușa apartamentului și se lovește de privirile unor bărbați înalți și neîngrijiți, care dimineața de vreme nu sunt deloc dispuși să facă politică. Imaginea ieșea așa cum trebuie. A încercat să-și impună drepturile, a continuat Leonid, dar i s-a explicat rapid că, dacă va face, așa cum intenționa, o distrugere în apartament și apoi va aduce aici nu se știe ce chiriaș, atunci va avea parte de o mare nenorocire. Așa că i-au sugerat să plece de bunăvoie, i-au spus că apartamentul este închiriat de noi și cât timp suntem aici, să nu pășească piciorul lui aici. Și s-a împăcat și s-a liniștit? A întrebat Maria, care deja știa răspunsul. Dar îi plăcea să audă asta de la participantul direct la evenimente. S-a făcut conștient? A promis că nu mă va mai deranja și nu va face planuri despre cum să ne facă viața mai grea. Mi se pare că, după ce am anunțat că ne gândim să închiriem acest apartament pe termen lung,
A pierdut interesul pentru locuință, a observat cu prudență Leonid. Dar dacă va fi nevoie să consolidăm efectul, ne vei invita din nou în vizită. Ce-i drept, nu-i mare lucru. Toma, capul tău de aur. Maria s-a întors spre însoțitorul ei. Trebuie să fi fost o idee genială. Acum Mihail nu se va mai apropia de acolo. Va fi o supărare pur și simplu. Acum noi, eu și Arsenie, putem trăi liniștiți, fără să ne temem de ideile lui. Însoțitorul ei nu a răspuns nimic, dar a privit-o pe Maria cu o privire șireată. Ce? Ai alte planuri? A întrebat femeia. Am cu adevărat alte planuri. A dat din cap Artem și a îmbrățișat-o de talie. Doar să nu crezi că acționez pe la spatele fiului tău. Cu Arsenie am discutat de mult și el este complet de acord. În general, Maria, ia-ți fiul și mutați-vă la mine. De ce să ne mutăm? Nu a înțeles femeia la început. Avem apartamentul nostru și acolo putem trăi liniștiți. Vreau să trăim împreună, a continuat Artem să zâmbească. Știi cât de trist este să te așezi singur într-o garsonieră mare? M-am gândit imediat. De ce unui om singur i-ar trebui un apartament cu 3 camere? A zâmbit Maria, dar tot nu înțeleg. În primul rând, cât timp Arsenie va merge cu scaunul cu rotile, va fi mai bine să locuiască la parter, a explicat bărbatul cu calm. Și în general, vreau să fii mereu aproape de mine. Tu și Arsenie. De aceea, îți propun să locuiți împreună. Maria nu i-a spus nimic lui Artem. A privit doar cu ochii ei serioși și gri, de parcă se uita la bărbat, dar în același timp prin el. A pus mental cruce pe ea în momentul în care a aflat despre boala fiului și despre plecarea lui Mihail. Nu căuta pe nimeni și nu simțea că are puterea pentru o nouă relație. Și se pare că ele, fără să fie invitate și fără să fie planificate, au găsit-o. Dar ce va face Arșușca? A întrebat Maria, dintr-un motiv oarecare, cu un șoaptă. Ți-am spus că am discutat cu el, a dat din cap Artem. Așa că nu te îngrijora în privința asta. Fiul tău înțelege că ne iubim, că ne-am dorit să fim mereu împreună, și de ce să nu? Noi? Ne iubim? Unii pe alții. L-a întrerupt Maria. Te iubesc foarte mult. Artem a strâns-o la piept și a atins cu buzele obrazul de catifea al femeii. Să-ți spun sincer, întotdeauna am invidiat pe soțul tău când te-am observat. Ai venit mereu la muncă atât de spirituală, atât de misterioasă și distantă, iar când te întorceai acasă, se vedea că te gândești doar la familie. Nu știam că mă observi atât de atent. În spatele zâmbetului, Maria a încercat să-și ascundă sentimentele adevărate. Se simțea puțin stânjenită când Artem îi făcea atâtea complimente. Totuși, nu ai răspuns la întrebarea mea. Artem stătea atât de aproape încât respirația lor se amesteca. Ești de acord să te muți la mine? Evident, împreună cu Arsenie. Apoi, vei face cum știi. Dacă vrei, îi vei da lui Mihail jumătate din bani, iar cu restul îți vei cumpăra ție și fiului un loc de trai. Dacă vrei, prin prietenii lui Leonid, îl vom face pe Mihail să-și amintească despre reguli de decență, onestitate și justiție, și atunci nu va mai fi nevoie să împărțim apartamentul. În general, decizia va fi a ta. Maria tăcea. Simțea că inima îi bate atât de tare în piept încât îi întuneca privirea și nu putea spune nimic. Mama, hai, nu mai înta. Artem este un tip grozav. S-a auzit din spatele ușii deschise în camera alăturată. În acea cameră locuia Arsenie. Maria s-a întors și deodată a zâmbit fericit. Fiul ei, mândria ei, stătea în picioare. Adevărat, Arsenie se sprijinea cu mâinile de ușă, dar era evident, primele rezultate ale operației și reabilitării, ceea ce se numește, sunt vizibile. Arsenie a învins. Ei au învins. Ei bine, dacă toți te roagă atât de mult, s-a întors ea spre Artem, care zâmbea mulțumit la această scenă, atunci din partea mea ar fi o neplăcere să refuz. Fără îndoială. Bărbatul a strâns-o pe Maria în brațe și a sărutat-o cu putere pe buze.